Acestea sunt cele mai creepy întâmplări 100% reale din ajunul Crăciunului. De data aceasta, fraților, nu vom reacționa la orice întâmplări creepy de Crăciun, ci vom reacționa la întâmplări creepy în care anumiți oameni s-au deghizat în Moș Crăciun și au făcut niște ilegalități, să spunem așa. Am mai reacționat la un videoclip de genul acum o săptămână și am văzut că v-a plăcut foarte, foarte mult, iar astăzi vom reacționa la două noi întâmplări 100% reale cu oameni care, să spunem așa, îl așteptau pe Moș Crăciun, însă a venit într-o variantă așa la care nimeni nu se aștepta, fraților, într-o variantă foarte creepy. Oameni care s-au deghizat în Moș Crăciun și-au dat jafuri în ajunul Crăciunului. Bro, cât de psihopat să fii să faci chestia asta, nu ți-e frică de Iisus Hristos, nu ți-e frică de nimeni. Hai să vedem care-i treaba. Prima poveste, băi și fete. Let's go. Story 1. Vom reacționa la două, după cum v-am spus. Bun, fraților, deși că persoana asta ne povestește o întâmplare de când era foarte mic. Toată lumea dormea, era ajunul Crăciunului și le aștepta să vină Moș Crăciun. I woke up randomly to what I don't know. Ci că și deodată s-a trezit așa în miezul nopții, cine știe, poate voia să meargă la baie, poate voia să bea apă, cine știe. I was probably extremely thirsty. Voia să meargă să bea apă. And walk all the way downstairs to the kitchen to get a glass of water. There were night lights on in the living room and kitchen, so I didn't have to turn on any lights to see where I was going. Ok, deși că nu trebuia să aprindă lumine din casă, pentru că erau lumini aprinse peste tot, bănuiesc că era și bradul de Crăciun, cine știe. Whenever I was thirsty when I was a little kid, I'd always decide to finish the glass in the kitchen instead of bring it up to my room. I don't know why. Ok, deși că ăsta când se ducea să bea apă când era copil, deci nu știu, noaptea, nu înțeleg de ce nu bea din sticlă. Adică și că își punea apă într-un pahar și nu pleca de acolo până când nu termina paharul. Bravo ție, frățele, e bine să bei apă. One of those stupid things I did as a kid. As I was sipping the water, I heard noises come from down in the den. Mamă, deși cât timp își savura apa băiatul nostru la ora 3 dimineața, a auzit sunete. A auzit sunete lângă bradul de Crăciun. Sounded like a big bag. I peered my head around the wall leading down the stairway to the den, but it was a little too dark to see who could be down there. Bro. I actually thought maybe it was my mom. Și că era aproape 100% sigur că e cineva acolo, dar nu știa cine. Se gândea că poate e mama lui. Started walking down the stairs, and the rustling of the bag stopped. Mamă, deci fiți atenți. Se auzea, pe lângă faptul că se auzea ca și cum cineva se freacă de bradul ăsta, se mai auzea și ca și cum are un sac în spate. I turned down the couch side lamp, and there I was, greeted with a massive man, both in height and size, wearing a red suit. Oh my god! Și omul meu l-a găsit pe Moș Crăciun, ești de bun? Omul meu a aprins lumina, l-a găsit pe Moș Crăciun. Opa, la Moșu avea un sac de gunoi. Hat and a familiar long white beard. It was Santa Claus. He waved me over, and I nervously but excitedly walked over to him. Mamă, deci bă, micuțul nu s-a speriat, deci bă, că era Moș Crăciun, deci că nu era ceva creepy la omul ăsta. Și după și vede că am reacționat la povești de astea în care majoritatea erau pur și simplu oameni random. Oh my god, deci ăsta era îmbrăcat în Moș Crăciun. I-a făcut cu mâna și s-a dus către el. Mamă, Moș Crăciun nu-ți fură din casă, frățiorul, nu e bine. Ăla nu-i Moșu! He patted my head and said he was just delivering my presents from his black bag. I looked at the bag, which seemed to be full of small boxes. Ok. I tried to get a peek in the bag, but he stopped me and said, no, don't do that. It's a ok, bun, i-a zis că, băi, eu acum îți aduc cadourile. Ăla a vrut să se uite micuțul, să se uite rapid în cum îi zice, fraților, am un lapsus acum, punga asta gigantică și nu l-a lăsat în sacoșa asta. I noticed there were already some presents under the tree. Și că deja erau niște cadouri sub brad, care probabil erau acolo înainte să ajungă Moș Crăciun ăsta. He turned me around and whispered in my ear, I need to go back to bed. Și ăsta i-a zis, și că, bă, frăților, ăsta a venit să-i fure lui copil cadourile de Crăciun. Bă, voi vă dați seama ce nenorocit. Bă, a fraierit pe copil că e Moș Crăciun, ca și cum îi aduce cadouri de el, de fapt le fură. For some reason I didn't go. I just turned around and kept looking at Santa. Eventually, he actually started walking me up the stairs, telling me we need to be quiet. Mamă, deci bă, fiți atenți, bă, ăsta n-avea frică Moș Crăciun. Moș Crăciun, vorba vine, impostorul ăsta. L-a luat de mână și l-a dus pe scări, gen, să se ducă să se culce. He asked me which way my room was. Și că m-a întrebat unde e camera lui. And he told me to go up the second flight of stairs. That was when I actually obeyed him. I looked down the stairs when I was at the top.
and all I saw was the eerie figure of the Santa Claus looking up at me. I realized he turned off the nightlight as I was walking up the stairs. I went to my room and shut the door. Ok, bun. Și-a dat seama că Moș Crăciun a oprit luminile, s-a dus în camera lui și a închis ușa. Excited that I just saw Santa. El era bucuros că l-a văzut pe Moș Crăciun. As I tried to fall back asleep, I heard a loud bang from downstairs in the den. The sound traveled all the way back up to my room. Ok, a auzit un mare bang. A vrut să se bage înapoi la somn, dar a auzit un mare bang de jos. I assumed that was Santa leaving the house. Și că credea că e Moș Crăciun care pleacă din casă. The next morning, I woke up early to my mom's screams downstairs. I ran down to the den, where my mom and dad already were, to a disturbing and confusing scene for my young self. There were no presents under the tree. Doamne, bă, și dimineața a auzit-o pe maică-sa cum plânge și jos erau maică-sa și taică-sa care face să se uitau la acel brad de Crăciun, unde, ce să vezi, nu era niciun cadou. And the sliding window was broken. I don't mean the glass was shattered. I mean it was slammed shut so hard it got knocked off the sliding mechanism. Bro, efectiv, și era spart geamul. Băi, i-a furat Moș Crăciun cadourile. Fraților, că o să spune, bă, Moș Crăciun cadourile. I confusedly asked my parents what happened. Ce s-a întâmplat? Explained that I saw Santa last night. Mamă, și că le-a explicat că l-a văzut pe Moș Crăciun. When I told them this, they frantically tried getting as much info out of me as possible. My dad called the police. A sunat la poliție. Bă, să-ți fure moșul cadourile, băi, fete. Operator said on the line that 2 other calls for the same incident had come in that morning. Și ce să vedeți, băieți și fete, o sunat la 112 și ci că încă 2 apeluri în aceeași localitate, în aceeași zonă, cu același incident, adică ăla a dat mai multe jafuri la mai multe case. Bă, ți-o furat Moș Crăciun cadourile. Apparently a man dressed as Santa Claus was targeting certain houses with accessible windows. Bro. He was stealing the gifts under their Christmas tree. Bro, dar de ce-i fura asta, bro? Ce nu că și cum îți bani, îți copii, îți dulciuri, bro, tu ca om de 30 de ani, ce faci cu atâtea dulciuri, bro? De ce-i fura cadourile copiilor? Și aici s-a terminat povestea, băieți și fete. Bă, cum să-ți fure, bă, Moș Crăciun cadourile? Bă, frații mei, mi se pare așa o poveste destul de amuzantă, că până la urmă nu s-a întâmplat nimic grav decât un bărbat de 30 de ani, impostor, îmbrăcat ca Moș Crăciun, a furat dulciurile unui copil. Deci, habar n-am, în fine. Hai să vedem povestea a doua. Ciudată rău de tot. I once worked as a night security guard for a brief, horrible part of my life. Hopa, mamă, băi, și fiți atenți că asta e o poveste interesantă. E cu un agent de pază, agent de securitate. It was for many places, but for the longest time, a mall in Chicago. Bun, la un mall din Chicago. Da, nu știu dacă e un loc bun unde să lucrezi, un mall din Chicago. I'll leave the name out so that the story can in no way get traced back to me. As the lone night security guard in a huge city mall, it was very relaxing and laid back. But of course, working graveyard hours was the worst, especially when I had to do it on Christmas Eve night. Mamă, cică, acum cred că a lucrat de ajunul Crăciunului, bro. Avea de făcut ore de zi, ore de noapte. I did my regular pacing back and forth the wide halls of the mall. Bun, ideea e că ce făcea el noaptea se plimba prin mall, să fie sigur că nu-i nimeni. Occasionally having a seat by the big center Christmas tree, which would stay lit 24/7. Ok, ci că stătea în general lângă bratul de Crăciun pentru că avea luminițele aprinse non-stop. After getting a coffee from the security lounge section, I stepped back into the hall and noticed all the way on the other side of the mall, a light was on in one of the stores. Hopa, a observat că e aprinsă lumina într-un magazin. Hopa, e cineva care a intrat în mall peste noapte. Un YouTuber care face un challenge. That wasn't on before, I swear it. No one was supposed to be in the mall besides me. N-ar fi trebuit să fie nimeni în mall. I jogged over to the store and set my coffee down under a plant. It was a jewelry shop. Mamă, era un ăsta de bijuterii. Cineva încerca să dea jaf acolo. I tried opening the door, but it was locked. So how could anyone be in there? Ok, bă, ideea e că ușa era închisă. Cum a intrat cineva acolo? O fi că a urcat prin ventilație sau prin altă ușă? The light in the store suddenly started flickering. So naturally I had to chalk it up as faulty wiring. Ok, după a început să ia razna lumina și el inițial s-a gândit, a fost o alarmă falsă, s-a defectat curentul. False alarm. I knelt down to pick up my coffee again. S-a dus să-și ia cafeaua din As I nou. looked up, I saw someone's head behind A văzut un om. the store. Just their head, like they were hiding. But it happened so fast.
One moment there was light, the next darkness, and when the light flicked back on again, the head was gone. Mamă, deci că l-a văzut doar așa puțin că s-a aprins lumina, după când iară lumina a luat o razna, nu l-a mai văzut. Deci era o persoană acolo care probabil a jefuit asta de... Iară, dai un jaf în ajunul Crăciunului, bro. I literally rubbed my eyes and shook my head, wondering was I seeing things. I took my master keyring off my belt and fiddled for the key to the store. I didn't know where the light switch was, and to be honest, I was way too freaked out to check behind that counter with nothing but a flashlight. I shut the door and relocked it and walked back to my post by the Christmas tree. I started chugging my coffee because I really thought I was losing it after seeing what I saw. Mamă, deci bă, lui ăsta nu prea îi venea să creadă, gen, pentru că totul s-a întâmplat foarte rapid. The lights in that store all the ways down on the other side of the hall were still off, but I heard a click and then a bang echoed down in my direction. Iar auzi sunete, băi, cineva care le-a dat un jaf acolo. Followed by someone running across one side of the hall to the other, before disappearing in an intersecting exit hallway. Iar a văzut pe cineva, a alergat, ăla a dispărut. I sprang up and almost spit out the remainder of my coffee. I ran down the hall till I came to the intersecting smaller hallway. This hallway, which led to one of the exits, had a bunch of massage chairs, coin-operated kiddie rides, and the public restrooms. Ok, bun, deci s-a dus într-o parte a mall-ului pe unde ieși, unde erau foarte multe scaune de masaj, chestii de I genul. didn't see anywhere else that person could have gone besides the restroom. Și că credea că s-a dus în restroom aici, adică la baie. The exit doors were all locked from both sides. Și că ideea era că l-a văzut pe ăla, știa că e cineva înăuntru, băieți și fete, gen, l-a văzut cum alergă, nu știu ce, însă el acum n-avea cum să iasă, da, pentru că e ok, băieți și fete, gen, eu sunt 100% sigur, că având în vedere că și ușa de la magazinul ăla era oprită, el a făcut ceva prin ventilație, că ventilația la mall e așa mai mare. Toate ușile erau închise, da, unde s-a dus el, așa că s-a gândit, bă, singurul loc unde mai poate să fie, pentru că a luat în direcția asta, ușa de la ieșire / intrare e închisă, n-avea cum să treacă prin ușă, așa că 100% s-a ascuns la baie, poate chiar acolo a rămas de când s-a închis mall-ul și a luat-o prin ventilație, cine știe. I got to the door of the men's bathroom and stopped. S-a dus la baia băieților. Once again faced with the fear of confronting whoever was in that mall with me. I cracked the door open just slightly, enough for me to start speaking into the bathroom, saying whoever's in here needs to get out before I call the cops. Bun. A deschis ușa la baia bărbaților și a zis oricine este aici trebuie să iasă înainte să sun poliția. Dacă nu ieșiți, sun poliția. There was a crying and moaning type noise coming from inside the restroom. Oh my god, bro, stai puțin, că ne ducem în alte filme. A început cineva să plângă înăuntru. Oh, nu, băi și fete. Mamă, credeam că e pur și simplu un hoț. De ce o faci creepy? De ce plângi? I opened the door fully and realized it was coming from one of the stalls. Uite, cineva plângea, bă, poftim. I repeated what I said at the A zis încă o dată, ieși sau chem poliția. Didn't stop. I knelt down in front of the stall to get a peek under, and I saw two black shoes facing the door, facing me. It seemed the person was just facing the stall door, making these crying noises. Mamă, deci fiți atenți, s-a oprit în fața ușii de la cabina aia unde era persoana asta care plângea, s-a uitat jos, erau doi papuci negri, adică era o persoană, care gen stăteau așa cu fața către ușă. Gen, persoana asta era atât de psihopată încât stătea așa și începea să plângă, bro, poftim? The crying stopped, and then the next thing I saw was the person on the other side of the stall quickly get on their knees and look under the door back at me. I recognized it as the same person from behind that counter in that store. Și-a dat seama că e aceeași persoană care a fost și acolo la magazin, ci că ăla s-a pus jos în genunchi și l-a văzut. I got back on my feet and left the bathroom to call the police. Bun, a plecat rapid din baie și a sunat la poliție. Explain the situation. As a security guard, I never encountered anything like this overnight. Asta era panicat, vă dați seama, chiar dacă era un agent de securitate, nu i s-a mai întâmplat așa ceva. I didn't know how to deal with it. Nu știa ce să facă. Definitely did not want to make it physical. Nu voia să stea la bătaie cu el. A couple police officers came to the doors at the end of the hall, and I let them in. We all went to the men's bathroom again, and the stall door was still shut, and the man was still inside. Mamă, a venit poliția și l-a găsit acolo. For the longest time, the officers demanded he come out with his hands up. Și că i-a zis polițiștii, e poliția, ieși afară.
After a while of him refusing to listen, the male officer started kicking in the stall door until it broke open. A început să dea în ușa de la cabină pentru că era închisă de pe partea lui până când a spart-o. Asta au făcut polițiștii. The two officers apprehended the nut job inside the stall. As they walked him out of the mall, though, the man had his head turned to look at me the entire time. I looked away. Și că se uita la el non-stop. Mamă, dar ce ciudat, bro. Dead eyes staring into my soul. Mamă, deși că se holba la el, bă, ce ciudat. Adică, na, îți dai seama, e un jaf de bijuterii, probabil. Dar și de ce ai început să plângi, bro? Disturbed me. He looked like he wanted to kill me. Și că se holba la ăsta ca și cum zici că voia să-l omoare. Before he was put in the back of the police car, he said my name, and I immediately got the chills. Mamă, și a zis numele. Bă, na, aici nu-i mare chestie, băi, și fete. Vrei să dai un jaf, afli și tu numele lui agentul de securitate. The officer said they would find out who he is and everything, and they went on their way. My shift ended a few hours later, and for the remainder of my time working at that mall, I was always paranoid every time I'd turn a corner that he'd be standing there. Era paranoic, fraților, cât timp am mai lucrat la acel mall ca agent de securitate, că de fiecare dată când o să se ducă după un colț, o să-l vadă pe ăla cum se holbează la el. Bă, foarte, foarte creepy. Scrieți la comentarii care vi s-a părut povestea mai creepy.